Je vous propose simplement pour ce temps de réflexion de prendre l'évangile de Jean, chapitre 21. Vă invit ca pentru următoarele momente de meditație să deschidem în Evanghelia după Ioan, capitolul 21. Ce chapitre se trouve au moment où Jésus est ressuscité et a fait le tour de certains lieux pour se montrer après sa résurrection. În acest capitol vedem ce a făcut Iisus după ce a înviat și locurile pe care le-a vizitat după ce a înviat. Il nous arrive parfois dans notre vie d'avoir des moments où on est malheureux, voire dépressif, ou en tous les cas parfois en colère. Avem momente în viața noastră când suntem de multe ori supărați sau depresivi sau suntem foarte enervați pe anumite lucruri. Particulièrement lorsque vous avez vécu quelque chose d'extraordinaire avec Jésus. Și mai ales atunci când trăim ceva excepțional cu Iisus. Une expérience particulière dans notre vie, dans ma vie, dans votre vie, avec Jésus. Atunci când trăim o experiență cu Iisus în viața noastră. Et ce qui est intéressant ici, c'est de voir que c'est la même chose pour les disciples. Și ceea ce vedem aici este că se întâmplă același lucru cu ucenicii. Au verset 2, par exemple, în versetul 2, de exemplu, on nous dit Simon-Pierre, Thomas, appelé le jumeau, Nathanaël, etc., jusqu'au verset 3, Simon-Pierre dit aux autres, je m'en vais pêcher. Citim în versetul 2, Simon Petru, Toma, Geamăn și toți cei care erau prezenți, zic că Simon Petru le-a zis, mă duc să prind pește. Et quand on n'est pas bien, eh bien on retourne à ce qu'on sait faire, à ce qu'on a l'habitude de faire, à son métier, à ses hobbies. Și atunci când nu suntem bine, în general ne întoarcem la ceea ce știm să facem noi mai bine, la meseria noastră sau la plăcerile noastre. En tous les cas, c'est ce que Pierre fait. Cel puțin e ceea ce face Petru. Jésus est mort, on dit qu'il est ressuscité, mais vraiment avec tout ce qu'on a vécu, c'est incompréhensible de savoir pourquoi. Iisus a murit, mulți spun că a înviat, dar cu tot ceea ce se întâmplă nu știu ce să mai cred. Et donc, eh ben, pour essayer de faire quelque chose et de plus penser à ce qui s'est passé, ils vont pêcher. Și ca să nu se mai gândească la ceea ce s-a întâmplat, dar totuși să facă ceva, merg la pescuit. Ils ne prennent rien pendant toute la nuit. Nu prind nimic toată noaptea. C'est vide. E gol. C'est presque une deuxième déception. Este iarăși o descurajare pentru ei. Et alors vous imaginez certainement, en tous les cas je le crois pour les disciples, c'est que quand vous êtes sur le lac de Galilée, vous avez les villes où Jésus a fait des miracles tout autour. Și știți că atunci când sunteți pe lacul Galilei, tot în jurul lacului vedeți toate satele pe unde a mers Iisus. Et là vous êtes quelque part dans un brouillard. Și sunteți un pic în ceață. Parce que ici vous voyez bien tout ce qu'a vécu, mais il est parti, il est plus là Jésus. Pentru că exact în locul în care sunteți, vedeți în jurul dumneavoastră tot ce a făcut Iisus, dar Iisus nu mai este, a plecat. Ils ne prennent rien. Nu prind nimic toată noaptea. Il y a un gars, une personne, le long du bord du lac de Galilée. Au bord du lac de Galilée, il y a donc une personne au loin. Deci, pe malul lacului Galilei este o persoană mai în depărtare. Et il leur dit, jetez le filet sur le côté droit. Și această persoană le zice, aruncați filetul pe partea dreaptă. Rien que cette phrase doit commencer à faire réfléchir les disciples. Doar această simplă propoziție i-ar pune pe gânduri pe ucenici. Ça rappelle certaines expériences avec Jésus. Le reamintesc anumite experiențe cu Iisus. Ils remontent le filet. Retrag filetul înapoi în barcă. Beaucoup de poissons. Și prind mult pește. Et là, c'est le déclic. Și în capul lor e un declic. Jean, dit, c'est Jésus. Ioan zice, sigur e Iisus. Ils se précipitent sur le bord. Și se grăbesc pentru a merge la mal. Pierre n'en peut plus d'ailleurs, il se précipite vraiment en sautant dans l'eau pour aller plus vite.
Petru nu mai are răbdare, așa că sare din barcă și să ajungă cât mai repede la mal. Et ce qu'on avait entendu, le fait que Jésus soit ressuscité, c'est une vérité, il le voit. Pentru că ceea ce el a auzit că Iisus a înviat, acum vede că Iisus a înviat. Mais je voudrais juste aussi prendre le verset de ce que Jésus a préparé pour les disciples. Aș vrea de asemenea să citesc versetul a ceea ce Iisus a pregătit pentru ucenici. Il y a ici un repas qui est préparé par Jésus. Avem aici prezentat o masă care a fost pregătită de Iisus. Et le verset 9, c'est très intéressant. Și versetul 9 este foarte interesant. Le texte nous dit, une fois descendus à terre, ils aperçurent un feu de braise avec du poisson dessus et du pain. Când s-a pogorât pe țărm, a văzut acolo jăratic de cărbuni, pește pus deasupra și pâine. Et j'aime beaucoup ce souci de Jésus. Îmi place îngrijorarea pe care o are Iisus. Jésus a pris le temps de préparer un endroit agréable. Iisus și-a luat timp ca să pregătească un loc agreabil pentru ucenici. Pour ceux qui ont fait des camps, Pentru cei care au fost în tabere, je suis sûr que vous vous souvenez des feux de camp que nous pouvions avoir et de se mettre autour du feu. sunt sigur că vă reamintiți atunci când aveați un foc de tabără și ne punem toți în jurul focului. On est ensemble. Suntem împreună. Il y a un feu qui illumine la nuit. Focul luminează în întuneric noaptea. C'est un foyer où on peut se mettre autour, entre amis, dans la famille, ensemble. E un loc ca un cămin unde putem să stăm împreună în familie sau între prieteni. Certainement que Jésus avait prévu qu'il y aurait encore un miracle des poissons, de la multitude des poissons, Sunt sigur că Iisus a mai prevăzut că va mai fi încă o dată acest miracol cu pești, mais il avait déjà mis du poisson et du pain à cuire. dar el deja pusese pește și pâine la gătit. Alors, ce texte-là, simplement, pour nous dire, Jésus nous donne rendez-vous régulièrement avec lui. Deci acest text spune într-un fel că Iisus ne dă întotdeauna întâlnire cu El. Et avant même de rentrer dans un lieu, dans un endroit où on peut vivre une relation avec Dieu, Și chiar înainte ca să intrăm într-un loc unde putem să trăim o experiență cu Dumnezeu, que ce soit une église, que ce soit à la maison, que ce soit au milieu de la famille, că este biserica, că este la noi acasă sau că suntem în mijlocul familiei, je crois profondément que Jésus nous accueille tel qu'il a accueilli les disciples. cred din adinsul că Dumnezeu ne așteaptă la fel cum i-a așteptat pe ucenici. Même si on a l'impression qu'on n'est pas digne de se retrouver devant Jésus, Chiar dacă credem că nu merităm să fim în fața lui Isus, Dieu nous accueille tel que nous sommes. El ne primește așa cum suntem. Et n'oublions pas que Dieu a accueilli aussi Pierre, Și să nu uităm de asemenea că Isus l-a primit și pe Petru, qu'il l'a renié 3 fois, chiar dacă Petru de 3 ori s-a lepădat de el, qu'il lui a proposé de venir autour du feu, că Isus i-a propus și lui să vină în jurul focului, de manger ensemble. să mănânce împreună. Et après, on va parler de ce qui s'est passé, Și apoi vom vorbi despre ceea ce s-a întâmplat, pas avant. nu înainte. Et je crois profondément que tous les sabbats, tous les moments de prière, de relation que nous pouvons avoir, Și cred că în toate momentele care putem să le trecem împreună în fiecare sabat, Dieu nous accueille tel que nous sommes pour que nous puissions prendre une pause face aux difficultés que nous pouvons rencontrer. cred că Dumnezeu ne primește așa cum suntem, pentru ca noi să putem să facem o pauză la toate problemele și dificultățile pe care putem să le întâlnim. Parce que Dieu est un Dieu qui accueille Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu care primește, tel que nous sommes, care primește așa cum suntem, pour nous reconstruire, ca să ne refacă, pour nous redonner un esprit vivifié ca să ne dea un spirit de viață et un esprit qui va nous permettre par la suite de nous donner de la force pour continuer la vie. și un spirit care ne va da putere ca să continuăm. Que le Seigneur nous accompagne dans ce sens. Ca Dumnezeu să ne binecuvinteze și să ne însoțească în această privință. Amen. Amin.